Hei, eu sunt Dani Sanchez, e episodul 4 sau 5? 5. Episodul 5, știam că o să-l așteptați. O bunică îi bate pe cei mici când joacă barăbăt. Sau mai înțeles, sau mai pe înțelesul vostru, vă dau na dacă nu sunteți convinți. 6, te-am bătut să moră mama. 2, ha, na frate, e bani. Dai. 6. Nu e adevărat, e 6-5, ai dat, parandărent. 6-6! Hai să moră mata, ce dracu ai, mă, dă-te joc chiar pară cu Dani. Nu, mamaie, nu ne-am jucat. Nu să dau una, te sparg să moră. Scuze, doamne. Vină cu la bășanina, gran cu dracu. Scuze, doamne. Închide dracu filmarea ei, că te sparg. De ce, mamaie? Ați văzut-o pe mamaie, cât de rea e. Da, nici la 6-6 nu-i las. Stați puțin că nu mai avem baterii. Adevărat, nici la 6-6 nu-i lasă, mă. Dacă te sparg acum. Mamaie, lasă nici până. Ce este aia, Robi? Skateboard. Deci, noi revenim cu episodul 6, dar nu azi. Ok, bye. Noi vă pupăm. Ok, bye, fuck you, YouTube. Fuck you. Știți că, să vă spun care este programul. De luni până vineri, la ora 12 ori 8 jumate.